Vreau să dau două exemple. Let's Do It Romania este o mișcare generată de sectorul organizațiilor neguvernamentale în care sunt implicați anual, deja sunt la 4-a ediție, sunt implicați sute de mii de oameni din toate mediile. Iată un exemplu de leadership. Da? Iată o temă dusă cu concentrare către atingerea unui scop, da? O Românie mai curată. E o misiune absolut splendidă la care achiesează organizații neguvernamentale, companii, cetățeni, copiii cetățenilor. Deja putem să spunem că aceasta este o mișcare națională, de unii foarte așteptată, de unii privesc cu curiozitate acest lucru. O altă mișcare, două aș mai vrea să dau exemplu, apropo de domeniile în care ne aflăm și lideri care există în domenii. Noaptea albă a muzeelor este un exemplu extraordinar de parteneriat între organizațiile neguvernamentale, organizațiile statului, da? Până la urmă toate muzeele sunt muzee, cel puțin în România, și dintre cele care sunt deschise sunt muzee publice. Dar se întâmplă o grămadă de activități pentru care organizațiile neguvernamentale reușesc să primească nu numai fonduri și donații și sponsorizări pentru a face această noapte a muzeilor deja un obicei în România. Cât de bine a prins acest lucru, exemplu de leadership al sectorului, pentru că e greu să numim liderul acestei mișcări. În schimb, vorbim de leadership al sectorului. Mișcarea asta a venit, într-adevăr, din Europa, prin influență, dar modelul care a fost bun a funcționat și iată, se dezvoltă spectaculos. Haideți să vorbim despre curajul liderilor din România. O mișcare splendidă, Roșia Montana. A reușit să mobilizeze mii, zeci de mii și dacă stăm să numărăm și cei care s-au aflat în mediul virtual, milioane de oameni. Pentru că suntem, și să nu uităm acest mediu virtual, este totuși un mediu în care foarte multă lume este prezentă. Roșia Montana are un lider ascuns. Liderul ei nu a ieșit în față, practic. Dar totuși această mișcare reușește a reușit să mobilizeze într-un mod pașnic, elegant și să arate că putem să avem puncte de vedere diferite, putem să combatem și să dezbatem un subiect care poate să fie extrem de important și să rămână totuși o dilemă nerezolvată. Ce ne dorim? Ne dorim exploatarea și, prin urmare, generare de profit, locuri de muncă, etc. Ne dorim să păstrăm unul dintre cele mai vechi situri din Europa, să dezvoltăm această arie, încă nu avem un răspuns. Dar sunt câteva exemple de leadership la nivelul sectorului, chiar dacă nu îi vedem pe lideri. Iar asta este într-adevăr problematic. Ar fi nevoie să avem în fața acestor mișcări, de exemplu, oamenii pe care să-i urmăm. Pentru că, da, vedem, mișcarea, da, prinde, mișcarea mobilizează, după atâția ani, apropo de comunicare, o altă competență extraordinară a unui lider. Există o comunicare, dar unde este cel care comunică?